Technostamap, echipamente de top pentru panificație. Fabrica de zahăr Bod nu reia producția nici anul acesta. Măsurile de finanțare POC 411 și POC 411 bis. Bustul criteriul definitoriu în alegerea produselor pe bază de plante. Bine v-am regăsit la Baking News, sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru! Înființată de Antonio Baldovin și Remigio Dante în 1982, Technostamap s-a impus rapid pe piața de echipamente pentru industria alimentară, adăugând ulterior la gama sa de produse mașinile de foietat manuale și automate, mixerele planetare și malaxoarele, care reprezintă și astăzi inima companiei. De peste 40 de ani, profilul companiei Technostamap reprezintă o poveste de succes național și internațional. Compania este recunoscută în întreaga lume, din Europa până în Japonia, din Africa de Sud până în Asia, din America de Nord până în America de Sud și asta datorită experienței sale, tehnologiei de ultimă generație și atenției acordate clienților. Cu un portofoliu de peste 400 de echipamente vândute până în prezent pe piața de profil din România, Technostamap se situează în topul preferințelor profesioniștilor prin tehnologia de vârf, designul unic și fiabilitatea echipamentelor sale. Misiunea companiei este de a-și extinde în mod constant oferta de produse, menținând la nivel înalt standardele de calitate și inovația tehnologică, continuând în același timp să investească în sisteme de producție noi și mai eficiente. Technostamap își propune să devină un punct de referință la nivel mondial în producția de utilaje profesionale dedicate prelucrării aluatului pentru industriile de panificație, pizzerie și cofetărie. Compania italiană produce aproape toate componentele mașinilor sale, ceea ce face ca societatea să fie de facto autonomă. Proiectarea, dezvoltarea și asamblarea au loc în cadrul companiei, ceea ce prezintă avantaje enorme și nu în ultimul rând un aport preț-calitate extrem de competitiv. În 2019, Technostamap a început construcția unei noi unități de producție în Grisignano di Zoco, finalizată în 2022, trecând de la cei aproximativ 4500 de metri pătrați ai vechiului amplasament la 9000 de metri pătrați actuali. Investiția are ca scop existența unui singur centru de producție, completat cu o sală de demonstrații de 400 de metri pătrați, disponibilă pentru clienții interesați să încerce pe viu orice utilaj. Gama de echipamente dezvoltate de Technostamap este distribuită în România de compania Novapan din Brașov. La fabrica de zahăr Bod din județul Brașov, producția nu va fi reluată nici în 2023. Noi acționari nu au reușit să încheie contracte cu fermierii din județele Brașov, Covasna și Harghita, iar o perioadă fabrica nu se va ocupa nici de ambalare, după ce exporturile ucrainene de zahăr către Uniunea Europeană au fost interzise până la toamnă. Anul trecut, în noiembrie, când compania Best Achiziții a finalizat după 2 ani preluarea integrală a activelor fabricii de zahăr Bod, reprezentanții fabricii anunțau că intenționează să reia producția începând din acest an, însă acum unitatea de producție urmează să intre în conservare. Mihaela Neagu, director general Best Achiziții, afirmă că sfecla produsă de fermieri va fi procesată anul acesta la fabrica de zahăr de la Luduș. Mihaela Neagu explică, cităm: "Nu am găsit înțelegere și nici fermierii nu au avut anul acesta suprafețe pregătite pentru a putea cultiva în zona Brașov, Covasna, Harghita." Am încheiat citatul. Citiți întregul articol pe artaalbă.ro. Fiind un subiect important pentru majoritatea operatorilor economici, redacția Arta Albă a trimis către Ministerul Investițiilor și Proiectelor Europene o serie de întrebări cu privire la măsurile de finanțare nerambursabilă POC 411 și POC 411 bis. Iată câteva dintre aceste întrebări. Care este data la care vor fi postate în platforma MySmith contractele de finanțare sub formă finală aprobată? Procedurile de achiziții pot fi derulate și fără postarea finală a contractului de finanțare în platforma MySmith? Se înregistrează întârzieri în transmiterea datelor de logare pentru derularea procedurilor de achiziții. Care este explicația și ce posibilități de urgentare a comunicării acestora există? Răspunsurile complete oferite de minister le găsiți pe site-ul artaalbă.ro. În ultima perioadă, din ce în ce mai mulți consumatori caută alternative pe bază de plante. Studii recente demonstrează că preocupările legate de sustenabilitate și de sănătate au schimbat comportamentul consumatorilor, aceștia alegând din ce în ce mai des alternative pe bază de plante la produsele convenționale. Cu toate acestea, experiența gustativă a produselor din ingrediente alternative față de cele de proveniență animală continuă să fie percepută drept deficitară, arată un studiu realizat de Kerry Group, compania producătoare de ingrediente. Cercetarea a împărțit consumatorii în 3 mari categorii: flexitarieni, vegani și vegetariani.
Studiul a relevat faptul că flexitarienii, grupul cheie de consumatori care determină creșterea popularității produselor pe bază de plante, sunt mai critici decât consumatorii vegani și vegetariani atunci când vine vorba de gust. Citiți continuarea articolului pe site-ul artalbă.ro, sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, de unde au fost preluate toate știrile ediției. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Doamnelor și domnilor, să aveți o săptămână plină de artă albă. Sunt Ana și ne revedem săptămâna viitoare la Baking News.